Otário, subiva que se te caralho de YouTube. Astăzi o fac vogă meagă, eu ataia și astăzi să dau cu bă să-ți dau. Asta să dau, Alisa, și astăzi să fac vogă. Adică, tu 2 secunde, te jumate pentru vogă. Tu dăm canal, hai să de drum. Dacă asta o să-ți dau cu pedeapsa asta, 3, 2, 1. Ia dala. Eu scoate imediată. Eu să te America. Și da plus cu vis. Ca să-și beată și-și medeie. Iar cu asta sta. Și-și dau asta te miesc. Na, cum să meargă taia, să se stăste, să facem o bagajă. Gata. Gata, se pec, ești taia. Mi-am gândit să dau plus cu vis. Niciodată să se pentru salvia casă, șoaie pentru viață, dacă niciodată să se zdără căvată miștoi. Cum să mă cuvătări de eu că niciodată pe să stoartoare, nici alsa să se bet pentru dovătă orice. Și doar pus cu vis. Da, avioi esa să se rămâne taia, mamia, o să ia. O să viată sată care a făcut să vezi da mine este asu mâncu de Julia. Pavefe. Taia, te dă să mânca pică stăte de casă să stică. Pentru să scuze, să scasta, să staste, orice, să stați să facă pentru vogă mea care este de tu. Scris comentarii să pe vezi lucrul ăsta, să dea viitoare. Bine să se fete, pentru să doar să sta, sabat, pentru scup, să doar la mâncare, să mâncă, să iar sta. Da, se scupă și asta își face vogă. Asta de tasa, li să dă serviciul unde doi. 2 secunde, uita să li să mâncă. 3, 2, 1 și... Nu mâncă deloc, uite. Am fugit, să dau puscovici, S-a spus o față, de vogă care mea să pasă Alisa și 3, 2, nu ți-am Alisa și 3, 2, 1, băi, să dau puscovici. Și v-am spus că vis de patul la altă utilizat. Să uitați aici, să multe. 2 vogă care merg de tu. Uitați aici, pus cu vise. Da, uitați aici, uite care pentru telefon. Aici, televizor, acolo ghid și va te echevete. Aici, o pat frumos și... Era pe cuvânt și pe jos și papușii ca să salte și doar puscuvis. Uitați, să doar puscuvis de caralho.
Sunt papuții, băieți și fete, uite, două papuții, două voci care este de tu. Uitați, Alisa, uite, pe tu, haie mele și mus și tot, Alisa. Și fete acolo și două voci de care de tu. Ați dă cam. Și fete, a făcut scaramă, este de tu, scris comentarii și pe aveți și cu asta și pe Facebook și tu și Instagram și TikTok și WhatsApp. Pe ca zi făcut vocame, este de tu, eu sunt Adrian Boss, să stau să fac și vocame, și doar pus cu vis, care este de tu. Și da, pa, pa, și doar pus cu vis.